Bună ziua! Mă numesc Sechereș Andreea Iulia. Sunt studentă la Facultatea de Litere și astăzi, în cadrul prezentării modulului pedagogic, am ales să vorbesc despre subiectul artă abstractă. O să vorbesc despre ce este artă abstractă, câteva caracteristici, niște reprezentanți esențiali ai artei abstracte și ce înseamnă aceasta pentru societatea noastră. Așadar, arta abstractă reprezintă o formă de expresie artistică ce nu urmărește redarea fidelă a realității vizibile, ci exprimarea modului în care aceasta este percepută și resimțită la nivel interior. În locul formelor și figurilor recognoscibile de ochiul uman cu care ne întâlnim zi de zi, precum peisajele noastre monotone și oamenii și obiecte simple și obișnuite, artiștii recurg la utilizarea culorilor, liniilor și formelor pentru a exprima emoții, stări sufletești și idei profunde. Precum în acest exemplu putem observa, identifica elementele abstracte, culorile, formele și liniile menite să exprime diverse stări și idei interioare. Câteva caracteristici importante. O primă caracteristică esențială este libertatea de exprimare. Libertatea de exprimare presupune eliberarea artistului de convențiile tradiționale, de peisajele obișnuite, portrete și de constrângerile impuse de reprezentarea realistă, ceea ce ne arată că arta nu presupune doar redarea fidelă și concretă a ceea ce vedem noi în viața noastră de zi cu zi. Așa, altă caracteristică esențială este rolul primordial al culorii și al formei, după cum am spus și mai devreme, de folosirea formelor și culorilor. Acestea devin elemente de limbaj plastic autonome, prin care se transmite mesajul artistic. După cum observăm în al doilea exemplu, acest portret, care, datorită culorilor neobișnuite și formelor, poate transmite mai mult decât redarea fidelă a unei persoane. Poate reprezenta un portret interior, de asemenea. Așadar, și ultima caracteristică pe care o să o prezint astăzi este subiectivitatea interpretării. Eu, de exemplu, uitându-mă la acest tablou, pot să deduc o stare pe care o să o asociez cu starea pe care o simt eu în momentul de față. Eu, de exemplu, dacă în momentul de față mă simt bine, mă simt fericită, pot să văd, acest portret îmi poate transmite o stare bună. Cineva, într-un context diferit, poate percepe total diferit ceea ce vede, chiar dacă este exact aceeași pictură. La asta mă refer, iar, de asemenea, creatorul acestei picturi poate s-a referit la total altceva, așadar este foarte subiectiv. Câțiva pictori reprezentanți, Vasili Kandinsky și Piet Mondrian. Ei sunt doi mari reprezentanți ai artei abstracte, care au marcat acest curent artistic. Așadar, concluzie. Arta abstractă reprezintă expresia libertății, a imaginației și a introspecției. Ne lasă conduși de imaginație. De asemenea, ne demonstrează faptul că arta este mai mult decât redarea lumii noastre. Este, de asemenea, redarea unei lumi interioare, a emoțiilor și a stărilor sufletești. Vă mulțumesc!